Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit! Astăzi mă apuc de partea de echipare. Nu știu exact cum voi începe, mă gândesc să încep cu partea din față, cu tragărul, cu bara, pentru că le-am pregătite. O să vă arăt așa și printre picături și piesele care le voi monta, care le-am strâns pe parcursul timpului. Flapsuri, lămpi, tuburile astea de căldură, farurile, bateria am cumpărat-o acum ca să fie nouă. Am cumpărat și diverse alte mărunțișuri pe care probabil le veți vedea doar în video, nu vi le arăt acum pentru că sunt fiecare puse prin diverse locuri. Mă refer la furtune noi, coliere și așa mai departe. Filtru de benzină, becurile. Vreau să vi le arăt, sunt ceva special. Le-am achiziționat în urmă cu foarte mult timp, pe vremea când nici nu aveam Olsitul. Sunt becuri galbene. Am păstrat și pentru Dacia Sport. Am păstrat și pentru 1300. La 1300 n-am apucat să le montez, dar le-am dat la pachet să le monteze cel care o deține în momentul ăsta. Profit de începutul acestui video să vă anunț că poate nu veți sta până la final. Mașina va fi de vânzare. Aștept în continuare comentariile voastre. Să-mi spuneți cam cât credeți că merită o astfel de mașină. Vă repet, tenichigeria făcută din bară în bară, vopsitorie. Acum este o vopsea foarte bună, o vopsea care costă în jur de 5-600 de lei pe litru. Mă refer la 5-600 de lei cu tot, cu diluant, întăritor, lac și tot ceea ce e nevoie să prepari litru de vopsea. Au intrat în jur de 3 litri de vopsea. O fac așa doar în mare, un cost în mare. Nu mai pun la socoteală kit, șpriț kit și toate cele care au mai fost date. Că nu asta e ideea, să vă spun costul efectiv al lucrării, ci doar să puteți aprecia așa cam despre ce este vorba când vorbești de o vopsitorie. Vă spuneam că aștept în comentariile voastre o recomandare de preț, pentru că chiar nu știu cam care este valoarea unui Olsit. Prețurile diferă foarte mult de la vânzător la vânzător. Am văzut și la 2000 de euro, și la 5000, și la 7000 și așa mai departe. Nu vreau să fac o afacere din chestia asta, dar să se bucure cineva de ea. Și bineînțeles nu va fi un preț extraordinar de mare. Comentariile. Am observat nu numai la mine, la mai mulți youtuberi, probabil cei care aveți canale de YouTube și mă urmăriți, probabil și la voi se întâmplă. Se dezactivează comentariile automat, nu știu de ce. Și din acest motiv, în cazul în care le vedeți că sunt blocate, nu este vina mea, e vina YouTube-ului. Eventual poate îmi scrieți pe alt clip și putem discuta acolo. Bun, îi dau din mânuță, că deja m-am lungit cu introducerea și ne vedem pe parcurs. Haideți să vă arăt ce se întâmplă dacă nu caști ochii. Am pus farul de pe partea stângă, într-adevăr este un far nou. În schimb, al doilea far, care s-a vrut să fie nou, chipurile, nu știu ce să zic, spart aici, spart aici. În fine, nu mai zic nimic, n-am fost atent când l-am cumpărat de pe net. Mi s-a spus că sunt ambele noi, m-am uitat doar la primul. Și acum când să le montez, nu am ce să montez. Va trebui să fac din cele 3 faruri care le am,
să reușesc să construiesc un far. Va trebui să scot sticla, să scot oglinda, să văd ce e de făcut și să recondiționez un far din astea 3, pentru că altă soluție nu am. Asta este, îi dau înainte. Haideți să vă mai arăt stadiul. A trebuit să pun un far mai vechi din mulțimea de faruri care am avut-o. A fost cel mai bun, e un pic, se vede un pic diferit, se vede masticul care l-am pus. Bine măcar că este alb. Să vă arăt, am făcut și o îmbunătățire. Și anume aici, puțină apă. I-am montat două piulițe în tragăr. Asta pentru mască. Pentru că masca vine prinsă ceva de genul ăsta. Și normal ar fi fost cu piuliță pe dedesubt. Și mi-ar fi fost un pic mai greu de prins. Deci cam ăsta este stadiul. Din păcate, pe partea dreaptă nu am flapsul. Am crezut că l-am. Nu l-am. Am tot genul ăsta de rebuturi. Așa că aștept să găsesc și un flaps pentru partea dreaptă. Așa că am zis stânga, dar în fine, sunt puțin amețit de că rezolvi o problemă, dai de alta. Cel puțin mă bucur că am reușit să îl prind corespunzător în toate clemele. Absolut toate clemele sunt prinse, toate șuruburile la locul lor. Cam asta este. E migăleală. Haideți că mai deschid camera și vă mai arăt pe parcurs. Haideți să vă arăt în ce stadiu mai sunt. Cam așa arată cu toate elementele puse. Sigla nu o găsesc. Încuietoarea de la capotă nu o găsesc. Mai mult am stat să caut piesele, vă spun sincer, decât să muncesc. Da, cam așa arată. I-am pus și carcasa filtrului de aer. Am montat filtrul de benzină. Am conectat turul, returul. Am mai aranjat un pic firele astea. Aici nu știu ce trebuie să fac. Cred că trebuie să prelungesc furtunul ăsta de la epurator sau de la ce o fi, că nu știu exact. Cam așa se prezintă. Să zic așa că prinde formă, nu? Ia să las și capota jos. Eu zic că arată bine. Bun, cam atât pentru astăzi. Știu că a fost un video scurt, dar cred că este mai bine așa. Va urma și partea din spate. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Nu uitați să lăsați un like în cazul în care v-a plăcut și ne revedem în următorul clip. Să aveți o zi bună, la revedere!